Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Institutul pentru Studiul Războiului spune că Kremlinul semnalează eforturile pentru a-l convinge pe Trump să accepte cererile lui Putin. Atacurile cu drone ale armatei ucrainene stopează tranzitul petrolului în portul rus Ust-Luga, potrivit celor de la Bloomberg. Dronele armatei ucrainene au atacat o rafinărie de petrol din Volgograd, Rusia, provocând un incendiu mare. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului indică faptul că Kremlinul semnalează eforturi pentru a-l forța pe președintele american Donald Trump să accepte cerințele dictatorului rus Vladimir Putin și să se poziționeze drept egalul lui Trump pe scena internațională. Analiștii au analizat scopul pentru care postul de știri de la Kremlin, TASS, a publicat un interviu cu directorul științific al clubului de discuții Valdai, Feodor Lukianov, pe data de 30 ianuarie, intitulat "Nu conta pe mari acorduri", care evidențiază continuitatea Kremlinului în eforturile de a modela așteptările internaționale și globale cu privire la viitoarele discuții dintre conducătorul rus Vladimir Putin și președintele american Donald Trump. Raportul precizează că clubul de discuții Valdai este o platformă în care oficialii Kremlinului, savanți ruși, oficialii și savanții străini se întâlnesc pentru a discuta probleme internaționale și care este folosită în eforturile de lungă durată ale Kremlinului de a influența politica occidentală în favoarea Rusiei. Și adaugă că Lukianov este membru senior și cercetător la Clubul Valdai, care a modelat în mod repetat discursul anual al lui Putin la Valdai și este considerat un expert autorizat în scopurile și obiectivele de politică externă ale Kremlinului, deși nu deține o funcție oficială în guvernul rus. Decizia TASS de a folosi interviul lui Lukianov pentru a reduce speculațiile interne cu privire la posibilitatea unui acord de pace în viitorul apropiat, subliniază de asemenea relevanța acestui interviu și a declarațiilor lui Lukianov atunci când se analizează posibilele poziții de negociere ale Rusiei cu privire la Ucraina și Statele Unite. În timpul interviului, Lukianov a declarat că principalul scop pentru viitoarele discuții de pace asupra Ucrainei este nu teritoriul, ci eliminarea cauzelor fundamentale ale războiului, pe care Lukianov le-a identificat ca fiind extinderea NATO în Europa de Est în anii 90 și începutul anilor 2000, adică și noi, România, care am intrat în NATO după 2000. Ne încadrăm în această țintă, în această marjă a rușilor de a ne transforma din nou într-o zonă gri, într-o zonă cenușie. Ziua 1073 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 31 ianuarie 2025, pierderile armatei rusești în luptă de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 837.610 militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi pe frontul din Ucraina: 1670 de militari, 3 tancuri, 17 vehicule blindate de luptă și 33 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Dronele armatei ucrainene au atacat o rafinărie de petrol din Volgograd, Rusia, provocând un mare incendiu. Bloomberg raportează că tranzitul petrolului prin portul rusesc Ust-Luga de la Marea Baltică pare să fi fost oprit din cauza unei lovituri de succes cu drone asupra unei stații de pompare. Aceste două știri se cam leagă una de cealaltă, sunt complementare, așa că le vom prezenta împreună. Interlocutorul publicației, familiarizat cu proviziile,
a relatat că pe data de 29 ianuarie tranzitul petrolului în Ust-Luga a scăzut la zero, dar nu a explicat motivul. Datele de transport analizate de către cei de la Bloomberg arată că petrolierul a părăsit portul miercuri devreme și de atunci a existat un decalaj în semnalele navei, deși, după cum scrie publicația, există perioade în care cisternele sunt inactive. Potrivit publicației, dacă ar fi confirmat ca urmare a unui atac asupra sistemului de conducte care aprovizionează Ust-Luga, acest lucru ar crea o amenințare semnificativă pentru aprovizionarea pieței globale cu petrol. Adică prețul petrolului ar crește foarte mult, sau ar crește semnificativ. Agenția notează că anul trecut portul a manipulat aproximativ 650.000 de barili de petrol pe zi, ceea ce reprezintă aproximativ 20% din volumul total al fluxurilor maritime rusești, o cifră imensă. Bloomberg subliniază de asemenea că există probabil butoaie în depozitele Ust-Luga care pot fi încărcate pentru a atenua impactul oricăror reduceri de aprovizionare. Se presupune de asemenea că dronele ucrainene au atacat probabil zona rafinăriei și a depozitelor de petrol din Volgograd. Aceasta este a doua știre bună pe ziua de astăzi, pe lângă depozitul de petrol din Ust-Luga și conductele de acolo care, din ce se vede, sunt ineficiente în momentul de față, sunt scoase din utilizare. Autoritățile ruse au spus că resturile care au căzut dintr-o dronă au provocat un incendiu la rafinărie. Sursa BBC Russian, cu referire la rețelele sociale, la guvernatorul regiunii Volgograd al Federației Ruse, Andrei Bocharov, care spune că dronele ucrainene, conform unor spuse locale, la orele 4 dimineața, au atacat zona unei rafinării de petrol, a unei centrale termice și a unui depozit de petrol. Despre depozitul de petrol din Volgograd nu există încă nicio confirmare oficială, negare sau informații despre consecințe. Dar despre exploziile din capătul sudic al Volgogradului au fost scrise articole, în special membrii unui grup local de pe o rețea de socializare rusească scrie despre acest lucru. Unul dintre utilizatori a scris că s-a zguduit tot apartamentul, precizând că era în cartierul Krasnoarmetski, conform serviciului rusesc BBC. Aceasta este o zonă în care se află rafinăria Lukoil Volgograd Nefta. În plus, publicul rus și ucrainean a publicat videoclipuri cu zgomotul unei drone zburând deasupra și o explozie care au fost probabil filmate de către locuitori. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.